Polițiștii compartimentului urmăriri, Serviciul de Investigații Criminale, împreună cu polițiștii secției numărul 2, Poliție Rurală Sân Mihaiu al Mașului, au depistat și reținut un bărbat de 26 de ani din comuna Sân Mihaiu al Mașului, județul Sălaj. Inspectorul principal de poliție, Ioana Lavinia Lascău, purtătorul de cuvânt al Inspectoratului de Poliție Județean Sălaj, ne-a transmis. Vineri 10 martie anul curent, polițiștii compartimentului urmăriri, Serviciul de Investigații Criminale, împreună cu polițiștii secției numărul 2 de poliție rurală Sân Mihaiu al Mașului au depistat și reținut un bărbat de 26 de ani din comuna Sân Mihaiu al Mașului, județul Sălaj. Judecătoria Jibou a emis pe numele acestuia un mandat de executare a unei pedepse privative de libertate, fiind condamnat la 2 ani și 8 luni de închisoare pentru comiterea infracțiunii de conducerea unui vehicul fără permis de conducere. Cel în cauză a fost introdus în centrul de reținere și arestare preventivă al Inspectoratului de Poliție Județean Sălaj, urmând a fi transferat la penitenciar pentru executarea pedepsei la care a fost condamnat.